Gheorghe, fostul milițian comunist, traseist politic și incompatibil, a chiulit astăzi de la ședința de Consiliul Local al municipiului Turnu Severin. Probabil că după ce ieri declara că își dorește oameni de cultură adevărați, Gheorghe nu a vrut să se întâlnească cu reprezentanții culturii din Mehedinți, asta după ce practic i-a jignit într-un mod de neimaginat, nici măcar în secția de miliție pe unde și-a făcut veacul. Astfel, cu indicații clare și precise, ședința de astăzi ar fi trebuit să fie una în care normalul să se transforme în anormal, declarat normalitate conform legii, și doar stăruința grupului de consilieri PNL, a viceprimarilor și a consilierului Alin Budulan au făcut ca sceneta regizată în platourile de filmare ale primăriei să nu fie și votată orbește. Niște discuții care nu au fost chiar foarte frumoase, generate de către aparatul tehnic al primarului, zic eu, nu cred că de domnul primar, dar dacă domnul primar nu știa ce face aparatul tehnic, înseamnă că ar fi bine să plece. Exact cum nu participă în ședințe. Vedeți că dacă ar avea statutul nostru la 3 ședințe, și dădeam afară din primărie. Dar poate îl iau alții. Ideea este în felul următor. După ce au făcut scandal, introducând niște criterii aberante acolo, adică să ai experiență de 10 ani, să nu știu ce, să fi făcut 10 ani la rând, așa, după care apare tot domnul primar într-o scenetă, arătând cu degetul la oamenii de cultură din Drobeta Turnu Severin, chipurile se ciontănesc, sau cum domnul Mirea, cum va apăra, că nu aveți altă treabă decât să vă încăierați pe acolo, ca să mă exprim așa pe înțelesul domnului primar. Deci după ce a făcut această porcărie, ca să zic așa, băgând zăzanie între oameni, acum vine și încearcă să arunce vina pe acești oameni care, cu resurse minimale, ne reprezintă cu cinste în plan cultural național și nu numai. În discuția avută la Comisia de Cultură, la care am participat și eu, s-au eliminat anumite puncte din acest aberant plan de ocupare a acestui loc și l-a jucat pe domnul Mirea, care a fost prezent acolo, în lipsa domnului Folescu, că dacă era domnul Folescu, nu mai apelam la domnul Mirea, să ne spună care sunt elementele care s-au modificat față de proiectul pe care îl avem noi. Palatul Culturii, după cum știți, este într-o criză managerială de mai mult timp, care nu vrea să se rezolve. S-a încercat o rezolvare, dar pe o formă ilegală, în sensul că, așa cum zicea și domnul președinte, s-au impus niște condiții care au fost ilegale și aberante. Noi, oamenii de cultură, ne-am adunat, ne-am întâlnit și am format, ne-am ales un consiliu artistic dintre noi care să ne reprezinte. Acest consiliu artistic a avut mai multe discuții cu Comisia de Cultură, iar tot ceea ce am cerut noi, nu și numai asta am cerut, să se respecte legalitatea și să discutăm pe lege și să nu ieșim din cadrul legal niciun milimetru. Cadrul legal înseamnă Ordonanța de Guvern 189 din 2008, care reglementează organizarea și funcționarea instituțiilor publice de cultură, iar la articolul 3 spune aceste condiții care au fost aberante, cum s-a spus, și a eliminat toți oamenii de cultură din județul Mehedinți. S-a încercat să se trage și s-a trecut, de fapt, peste aprobarea Consiliului Local. Mai departe s-a adus în Comisia de Examinare membrii de la Craiova, deci iarăși total absurd, având în vedere că unicul candidat pentru care se și făcuseră aceste demersuri era de la Craiova. Bun, ce am cerut noi? Să se respecte articolul 3, alineatul C, și anume condițiile de studii, de cultură sau de experiență managerială, așa cum se spune în lege. Nimic altceva. Comisia de Cultură a fost de acord, fără alte condiții de vechime, pentru a da posibilitatea unui număr cât mai mare dintre oamenii de cultură să se prezinte la acest examen, concurs. 2. Așa cum spune legea, din Comisia de Examinare trebuie să facă parte o treime din autoritate, din cadrul autorității, iar 2/3 din cadrul oamenilor de cultură, din toate domeniilor care sunt, domeniile culturale care sunt legate de Palatul Culturii. Astfel, s-a ajuns la următoarea propunere și s-a votat, s-a aprobat, ca de la autoritate, primărie, Consiliul Local, să fie 2 membri în această comisie, 4 membri să fie dintre
oamenii de cultură din diferite domenii iau un membru să fie reprezentant al Ministerului Culturii. Asta a fost cea de-a doua condiție pe care am discutat. Nu vrem mai mult decât să respectăm această lege. Și punctul 3, ca dată pentru noua standul interimar continuu, a bloca o instituție care nu poate să funcționeze nici cu motoarele pornite, măcar cu frâna de mână trasă, ca data de depunere, ultima dată de depunere a dosarelor pentru înscriere la acest concurs, să fie data de 12 mai. Deci sunt cele 3 condiții pe care noi le-am cerut. Descălcirea situației încurcate de irefutabil a durat aproape o oră până când s-au pus cap la cap toate informațiile, toate articolele legislative, s-au făcut amendamentele și apoi s-au adus și argumentele normalului pentru a se intra într-o situație de evidentă normalitate. Discutându-se punctual pe acest proiect de regulament de organizare, cu unele precizări referitoare la numărul de membri, deci numărul de membri, deși el nu este stipulat în lege, cum bine a prezentat și doamna secretar și de la compartimentul juridic, nu este stipulat în lege și atunci, respectând ponderea, noi am venit cu o propunere de 7 membri, matematic ponderea nu se poate și atunci se poate merge către 9 membri, din care e clar că o treime să fie din reprezentanții autorității, restul de 6 să fie oameni de cultură. S-a venit cu propunerea din partea oamenilor de cultură ca unul din membrii, din afara reprezentanților autorității, să fie din partea Ministerului Culturii, să se dea o greutate a acestui concurs prin care se analizează proiecte. Comisia de concurs este desemnată de autoritate prin hotărârea Consiliului Local, nu prin dispoziția primarului. Am spus, acolo urmează componența, da, 9 membri, 3 autoritate, 6 oameni de cultură. 3. Alineatul 3 să fie modificat prin aceeași hotărâre de Consiliul Local, adică următoarea ședință se poate da o hotărâre, se desemnează și secretariatul Comisiei de Cultură și se introduce un aliniat nou, aliniatul 3 prim, care spune că oamenii de cultură din acea comisie se desemnează de către Consiliul Consultativ al oamenilor de cultură. Adică și aleagă, domnule, ei, oamenii pe cine vor să reprezintă această comisie. Cred că e corect așa. Aveți un Consiliu Consultativ, nu? Ați înființat. Da? Deci 6 membri să fie desemnați prin hotărârea Consiliului Consultativ, înaintați către autoritate și ei să facă parte din Comisia de Concurs. Tot ne cramponăm de acest fapt că primarul trebuie să dea dispoziția. Am văzut foarte bine că dispoziția n-a fost ilegală, cum au spus unii colegi, ci au fost niște măsuri restrictive. Tocmai pentru asta a ajuns astăzi să dezbatem atât de mult acest subiect, să luăm o hotărâre. Haideți să luăm hotărârea, pentru că măsurile și criteriile de selecție a candidaților au fost restrictive. În fapt, combinația din această ședință cu amenințări până la începerea ei, cu ordine și cum totul se ajunge la banul public, inclusiv pentru Casa de Cultură, vor fi prezentate în emisiunea Retrovizor de sâmbătă de la ora 20 la Galaxy TV.